Seria noastră de car parking, după cum ați văzut din titlu și thumbnail, s-a băgat un nou update neașteptat pe car parking și e foarte fain. Nu știu dacă să vă așteptați ce mașină a băgat. Ia să vă arăt deja. Ia să trecem la mașini noi. Prima îi un Lexus. Așa. Și următoarea, ia uitați, Dacia Logan. Și asta e o Toyota Alteza, sau nu știu, poate, cred că am inversat denumirea lor. Poate asta e Lexus și asta e Toyota Alteza, nu știu exact. Și ia uitați, din prima când l-am văzut, n-ai cum să nu-l vezi. Foarte fain că au băgat în sfârșit. Că era acolo la succesii de top și avea peste 500 de voturi. Uitați, chiar și logo putem face și foarte tare, are și interior custom ca lumea și poate fi tunat. Asta e fain, care body kit-ul, ia să vă arăt.